Salutare tuturor, bine vă regăsi la un nou episod de parkour map. Ok. Da, am mai pus acum o mapă și bă, frate, bă, da o mapă grea, bă, de 10 km, dar trebuie să fac așa. Cub aici, liber, cub aici, vreo 10 km trebuie să merg. M-am enervat și n-am mai pus-o, dă un mă să încur. Băi, acolo era ceva, ce este ceva? Păi și acum ce ar trebui să fac? What? De ce m-a dat aici? Aici este checkpoint sau ce aici? Nu pot să dau seama. Da, deci, eu nu prea înțeleg aici ce trebuie să fac. Am înțeles. Trebuie să sar cumva pe asta. Și după aia... Aha. Ok. Păi eu cum mă urc aici? Foarte bine. Bun, pici, nu era niciun chest. Ok, apoi hai să ne dăm aici spawn point. Ok, ca să nu mai avem treabă. Păi eu nu-mi dau seama de ce... Bă, dă-o mă ăsta că mai pot face saltul ăsta. Eu de ce sunt Steve? Bă, nu știu ce are Minecraft-ul ăsta al meu, pentru că când... mă dă tot aici morții mamei ei. Trebuie să găsești o căsuță. Haha, Dumnezealea ta. Faci mie foarte tu mie. Ok, hai că începem de aici. Hai să facem o creativ acum. Bun, deci aici să-mi dau spawn point acum. Na, spawn point mult. Tot așa, dacă nu sărim pe glowstone ăsta și de aici mergem, facem așa. Și după aia mergem cu ăsta așa. Hop. Și acum mă tem să nu cad acolo. Yes. Yes, a reușit. Yeah. Set spawn. Bă, eram pe creativ, bă. Hop. Perfect. Hop. Și este. Spawn. Bine. Hop. Aha. Deci băiatul care a făcut mapa asta. Oh! Fuck, m-am încurcat. Kill. Bă, frate, bă, cum am încurcat la faza asta aici. Am mers cam repede. Da, deci eu pot să fac aici cu sprint, deci din asta a pus el asta. Dar hai să facem cu scările, pentru că... Băi, ce este? După poză mâncare, ceva, dar eu pe peaceful, cred. Ăsta a fost am plăcut mai greuț. Ok, și aici să facem să cădem în apă, nu? Și acum... Pe aici se merge acum? Aici e fel de checkpoint. Așa, când dau aici spawn point. Stop până acum.
Nu mai e multă mapa? Oh, ca să cădem în void. Hai că aici folosesc eu sprintul meu. Și acum... Oh, fuck! Oh, nu din ăsta pe fence, bă. Bă, te rog, nu. Deci te rog, nu. Bă, ți-am zis, bă, dar ți-am zis. Să nu-mi pui din ăsta pe... Bă, dar de ce mă dă aici în puii mei de mapă? Tot cu spawn-ul mătii. Dar de ce o fac cu creativ? Pentru că nu funcționează spawn point-ul. Deci, tu știi că poți să și ridici pe lângă, dar eu nu vreau să fiu din ăla. E, dar eu nu pot să fac un amărât de parcurs, bă. Ca să zicem dumnezarea ta, eu să-ți văd. Mai întâi, dacă nu, că eu îmi dau game-ul, îmi bag piciorul. O să trec cu game-ul. Și să vezi tu ce grime să aplaudează mie mapa asta pe YouTube acum. Să vezi tu. Bun, hai că până aici este că e bine. Da, nu, îmi bag piciorul, nu pot face. Trec cu creativ aici, nu îmi bag mâna. Măcar până aici. Dar la ultima am trecut cu creativ, deci nu vă aud că e ceva acolo. Deci, thank you for playing parkour, Matt. Tell me I should I squeal, kick, ice cream 0128. Ok, bă, da, băiatul, mulțumesc pentru că ai pus mapa acolo. Bă, da, pe cam acest episod, nu uitați să abonați, să like, share, subscribe, nu uitați să vă Andrei și noi ne vedem data viitoare, pa, pa!